declarăm deschise lucrările ședinței ordinare din data de 16/11/2020. Cu acordul dumneavoastră am să vă citesc ordinea de zi, pe scurt. Da. Nu a fost ales încă, domnul. Nu, pentru se semneze într-o nu mai este, s-a dezinvestit la cealaltă ședință, va semna în calitate de cine va fi ales președinte de ședință. Primul punct al ordinii de zi este proiectul de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pentru mandat de 3 luni de zile, începând cu data prezentei ședinței inclusiv. 2. Depunerea jurământului de către consilierii locali declarați aleși și validați care nu au depus jurământul în cadrul ceremoniei de constituire din 26-a 10-a din motive medicale. 3. Depunerea jurământului de către supleanții validați prin încheierea de ședință din data de 10-a 11-a 2020. 4. Proiectul de hotărâre privind alegerea viceprimarului Comunii Horgeș, județul Bacău. 5. Proiectul de hotărâre privind constituirea comisiei de specialitate ale Consiliului Local al Comunii Horgeș. 6. Proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului la data de 16-11-2020. 7. Proiectul de hotărâre privind modificarea programului de achiziții publice pentru anul 2020. 8. Proiectul de hotărâre privind alocarea sumei de 15.000 de lei pentru acordarea de cadouri preșcolarilor și școlarilor din Comuna Horgești în programul Pomul de Crăciun 2020. 9. Proiectul de hotărâre privind achiziționarea unui autoturism nou pentru deservirea primăriei Comunei Horgești. 10. Proiectul de hotărâre privind achiziționarea unui auto special de pompieri care va intra în dotarea SVSU Horgești. Supunem la vot ordinea de zi. Aș avea ceva de menționat pe care ați spune la vot ordinea de zi, vă rog frumos. Eu vă consemnez, domnul consilier, acum nu menționați în calitate de consilier că n-ați depus jurământul, știți, dar... Da, dar cum menționează să aprobă ordinele de zi, procedura cred că e puțin ambiguă, dar da, zic, pot să vă spun câteva lucruri de unde am mai discutat și mă anume o să încep cu faptul că data ședinței Consiliului Local, precizată cu ocazia convocării, este stabilită cu respectarea modului de calcul al termenelor procedurale prevăzute de articolul 181 din legea numărul 184/2010. E vorba de zilele care trebuie între convocatori și ziua când va avea loc ședința. Și prevede aici, da, zic, nu pentru astăzi neapărat, să ținem minte pentru decursul acestor 4 ani, pentru acest mandat, că nu se ia în calcul ziua în care a fost trimisă invitația și ziua în care are loc efectiv ședința. Deci, practic, trebuie să fie 5 zile lucrătoare între cele două. Deci, invitația... Nu trebuie să fie 5 zile nu lucrătoare. Nu, 5 zile calendarii, dar cer scuze, da. Ok, deci asta ca o observație pentru viitor. Mai departe, noi avem pe ordinea de zi, dacă pentru proiectele de la 1 la 5 este evident că ele trebuie discutate și aprobate votului astăzi, de la proiectele la 6 la 10 vreau să ridic și să spun atenție faptul că ele ar trebui să aibă avizul comisiilor de specialitate. Cel puțin asta prevede articolul 135 din codul administrativ. La aliniatul 8, deci prevede la litera C, avizele care obligatoriu ca fiecare proiect de scris pe ordinea de zi să aibă avizul cu caracter consultativ al Consiliului de Specialitate al Consiliului Local. Neavând încă comisiile înființate, cred că ar trebui să întâi să desfășurăm acești pași, să înființăm comisiile și după care să venim cu rectificare. Păi cronologic le vom înființa, vom putea chiar să, dacă doriți, să suspendăm după înființarea comisiilor, să suspendăm pentru jumătate de oră, pentru ca comisiile să-și poată da avizul pe respectivele proiecte. Acum, dumneavoastră, fiind la al doilea mandat, știți foarte bine că 90% din cazuri fiecare, chiar dacă s-a discutat pe comisii, consilierii și-au exprimat votul în plen. Deci, n-ar fi un impediment dacă am merge pe ceea ce spune dumneavoastră, care este perfect legal, n-am putea nici măcar comisiile să le constituim, n-am putea să facem nimic, că n-avem acordul comisiei. Da, tocmai de asta am și menționat. E primordial să începem cu acești pași, să ținem de ședință, să-l tocmai. Și am încă un aspect să vin. Dacă se poate să adăugăm la ordinea de zi proiect de întrebări și interpelări, pentru că am văzut că a fost omis acest lucru. Și să vă mai supun atenție articolul 48 din legea 273/2006, care la aliniatul 1 prevede că situația în care pe parcursul execuției bugetare din motive obiective implementarea unui proiect de investiții nu se poate realiza conform proiecției bugetare,
Ordonatorii principali de creștere ai bugetelor locale pot propune autorităților deliberative până la data de 31 octombrie aprobarea redistribuirii fondurilor. Deci, practic, noi am depășit acest termen și vreau să vă întreb, pentru că noi, practic, să iau bani de la acel centru comunitate, intrăm deja în discuții, dar vreau să văd dacă, dacă îndeplinim termenul legal de a mai face o rectificare bugetară, luăm bani de la o investiție care nu a fost să la îndeplinire la acest moment. Din nou spun, sunteți la doilea mandat, știți foarte bine că anul trecut, în decembrie, am avut vreo 4 rectificări. Nu discutăm de ce am avut modificări. De ce spune codul administrativ. Așa e. Când s-a făcut investirea constituirea Consiliului Local, s-a făcut pe 26. Știți că suntem într-o situație atipică, adică suntem întârziați inclusiv cu constituirea Consiliului Local. Dacă ar fi să ne raportăm la termenele care sunt stabilite prin lege la, în 2006, cred că n-am putea să am fi blocați la data asta, n-am putea să facem nimic. Nu văd de ce la această dată, când putem o bate din sume pentru investiții care nu se mai pot desfășura, nu văd de ce n-am putea să le folosim în alte pentru alte proiecte. Acum, o să ajungem să le discutăm fiecare parte, o să avem la fiecare câte ceva de spus. Doar atât vreau să fiți sigur că suntem în legalitate atunci. Acum, știți cum, hotărârile sunt supuse control de legalitate al prefecturii, eu le voi comunica dacă vor exista în sensul ăsta. Am să-mi fac mea culpa și toți cei care au semnat rapoartele de specialitate și nu vom pune în practică hotărârea. Mulțumesc. Trecem, am spus, la primul punct al ordinii de zi. Proiectul de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pentru mandat de 3 luni de zile, începând cu data prezentă. Votarea ordinii de zi, da. Cu amendamentul trebuie să completăm, vă rog, între voci și între vom, o să pun și amendamentul la vot. Votul pentru ordinea de zi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 avem. Nu, domnul Valer nu poate să voteze, că el nu e nimic, nu poate să voteze ordinea de zi. Împotriva abțineri, ordinea de zi a fost votată. Trecem la primul punct al ordinii de zi. Cred că așteptăm propuneri din partea dumneavoastră privind președintele de ședință care urmează... Domnul secretar, dacă nu ați voi, eu propun tot pe domnul Costică Mitică. Am depus jurământul în fața dumneavoastră și în următoarea conferință. Da. Președinte de ședință. Mai avem altă propunere? Nu. În cazul ăsta o să... Avem depus, face propuneri? Din punctul meu de vedere legal, nu. Asta zici că nu a depus jurământul, conform legii nu sunteți legal investiți. Dar există persoane din grupul care mi-ați depus cam așa, care au depus jurământul și pot face propuneri. Să punem la vot candidatura domnului Costică Mitică. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Nu. 10. Dar da și domnul Bobocu votat. Păi am văzut la domnul Bobocu, care e dreptul să facă? Da, da. Domnul Mitică, vă rog să luați un loc. Ce să-i dau, domnul Mitică? Îi dau... Păi, ce să spunem? Bună ziua, doamnelor și domnilor! Fiți bineveniți la ședința Consiliului Local, la prima ședință, practic, după Constituirii. Mulțumesc pentru încrederea acordată, cu precizarea că eu nu mi-am depus candidatura ca să fiu președinte de ședință. S-a fost o propunere. Dar nu, asta a fost ca să mai descrieți un pic frontele. Ordinea de zi, cred că a fost supusă spre aprobare de către domnul secretar. S-a fost aprobat în unanimitate. Acum o să intrăm în ordinea de zi cu mențiunea că rugămintea este pentru cei noi, cei care sunt consilieri cu vechime, știu că există un regulament de desfășurare a ședințelor Consiliului Local
de organizare și desfășurare a Consiliului Local și am rugămintea ca să vorbească fiecare atunci când a luat cuvântul, pe viitor vorbesc, să nu vorbească unul peste altul și să păstrăm ordine și disciplină în sală, cu expresii corecte și așa mai departe. Trecem la punctul 2. Depunerea jurământului de către consilierii locali declarați aleși și validați, care nu au depus jurământul în cadrul ceremoniei de constituire din data de 26.10.2020, din motive obiective. O parte nu au putut să fie prezenți la ședință, toate că erau validați, cei doi consilieri ai SR, iar o parte au fost validați ulterior prin hotărârea judecătorii Bacău, noua procedură prevăzută de codul administrativ. Procedura de desfășurare a jurământului, a depunerii jurământului, va fi următoarea. Consilierul nominalizat se va prezenta în fața noastră aici, dar era bine să stea cu fața la... prin Biblia acolo. Dacă nu uitați aici, se poate veni așa, ca să nu se stea. Jurământul are următoarea formulă. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru tinerii locuitorilor Comunei Horgeș, județul Bacău, așa să-mi ajute Dumnezeu, formulă care nu este obligatorie de pronunțat. Obligatoriu este ca să fie mâna pe Constituție și pe Biblie, dacă vrea, consilierul local. La, nu o să mai citim prima parte a jurământului, se citește numai textul jurământului și subsemnatul depun următorul jurământ. Așa. Toată sala, toți prezenții la consilierii prezenți vor scula în picioare și vom asculta jurământul primului domn consilier. Pe astăzi, domnul Dămoc Cristian Claudiu. Bună ziua! Subsemnatul Dămoc Cristian Claudiu, în calitate de consilier local declarat ales, jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Horgeș, județul Bacău. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Ce-am dorit? Unul la noi și unul la dumneavoastră, după ce se des și eu. Următorul domn consilier, doamna consilier, Nunuț Simona Elena. Bună ziua! Aveți? Nu, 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 pe asta o să... Da, o să semnez. Subsemnata Nunuț Simona Elena, în calitate de consilier local declarat ales, jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Horgeș, județul Bacău. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Cum e data de astăzi? Una la dumneavoastră. Da. Cum e prezentă? Da. Dacă n-ați semnat loc, am văzut că s-au și semnat, dar o să semneze și... Da. Doamna Albeiu Elena. La punctul 3 al ordinii de zi, da? Da, da, de la consilierii validați ulterior de către judecătoria Bacău. Deci, subsemnata Albeiu Elena, în calitate de consilier, promit să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterea și priceperea mea spre binele locuitorilor Comunei Horgeș, județul Bacău. Punem doar semnați aici. Așa.
Așa, și pentru că vă rog frumos. Gata, și semnăm și-o luăm dumneavoastră. Domnul Arvinte Vasile. Subsemnatul Arvinte Vasile, în calitate de consilier local, declarat ales la alegeri locale, jos să respect Constituția și legile țării, să fac bună credință tot ceea ce stă în puterea și priceperea mea pentru bine locuitorul Comunei Vorgești, județul Bacău. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Viera Mariană. Subsemnatul Viera Mariană, în calitate de consilier local, declarat ales la alegerile locale, ce au avut loc în data de 27 septembrie 2020, având în vedere prevederile articolului 117, din OIG numărul 57 din 2019 și raportat la prevederile încheierii de ședință din data de 10.11.2020, dată de către judecătoria Bacău în dosarul 1212.950 din 180.2020, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Horgești, Bacău. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Tata, scrie acolo și semnează. Aici vă rog să nu trebuie prezență. Da. Nu putem lua loc. Continuăm. Vreau să felicit și eu Consiliul Local care acum... Nu, stați și-o să vă doar vă felicit acum. S-a mai întâmplat când a fost constituirea Consiliului Local, dar nu erau toți consilierii. Vreau să-i felicit inclusiv pe consilierii care astăzi au depus jurământul. Și doresc ca alături de dânsii și cu ajutorul dânșilor să putem face pentru comunitate ceea ce nu s-a făcut și mare parte s-a făcut și sperăm să putem colabora în bune condiții. Felicitări și spor în activitate. Da. Să trecem acum la punctul 4. Da, da. După ce se vor formula propunerile, eu am buletinile așa, vă luam să ies 5 minute să le complete și am să le aduc pentru... Deci, vom trece la punctul 4 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind alegerea viceprimarului Comunei Horgești, județul Bacău. Potrivit legii, viceprimarul să alege din rândul consilierilor care compun Consiliul Local, cu votul majorității consilierilor în funcție. Deci, în cazul nostru, fiind 15, votul majorității înseamnă cel puțin 8. Alegerea se face pe bază de buletin de vot, prin vot secret. Avem cabină la dispoziție, fiecare consilier va primi un buletin de vot pe care este menționat numele, sau sunt menționate numele candidaților, și vor vota, dar trebuie să aveți o comisie de numărare. Nu există așa ceva în lege, pe 205 erau comisii de validare. Nu, de numărare. Numărarea se va face de către președinte. Atunci numărarea se va face de către președinte cu reprezentanții celor care, cu reprezentanții consilierii care au propus. Asta e părerea mea. Deci, vor fi două, trei propuneri, nu știu câte. Fiecare care a propus, ține minte pe cine a propus și vor fi trecuți pe buletinul de vot, urmând ca numărătoarea să se facă
numărarea voturilor se facă în prezența lor, aici la masa prezidiului. Sunteți de acord cu ceea ce am propus, modul de lucru? Da. Dacă nu sunt obiecțiuni, aș ruga să faceți propuneri pentru, și domnul secretar le va nota, propuneri pentru funcția de viceprimar. Eu aș avea, domnul secretar. La grupul nostru, din partea Partidului Social Democrat, l-am propune pe domnul Călima Mareșel. La sau îl? Îl propun. Îl propun. Următoarea propunere. Domnul Boboc, da? Noi, opoziția, avem și noi o propunere. Noi putem veni de la parte. Domnul Dămoc, Cristian. Dacă mai sunt alte propuneri? Domnul Budău Anton? Păi da, de la grupul... Dumneavoastră, nu faceți în numele grupului. Din ce grup faceți parte în consilier? Scuze. Deci îmi retrag eu. Că propunerea s-a făcut în numele... Domnule, propuneri, sunteți obligați să o pune. Nu, dați-l. Nu, nu. Suntem ce faceți? Propunerile se fac de către reprezentanții grupului... Și-a retras-o, și-a retras-o, da. N-ați venit cu lecția învățată, domnule? Asta arată că nu învățăm lecție. Da, de înainte. E mai vechi. Dacă nu mai sunt propuneri, având în vedere că am fost nominalizat, aș vrea să spun două lucruri. Da, de fapt, domnul președinte. Deci, ca să lămurim. Viceprimarul s-a alege la propunerea grupurilor de consilieri. Da. Sau la propunerea primarului, așa prevede legea, codul administrativ. Ei, în numele grupului social-democrat, domnul a propus pe domnul Caliman. Deci, la același grup, nu poate să fac, nu se pot face două propuneri. Așa. Poate, nu scrie în legea, nu poate. Da. Păi, spuneți, despre ce este vorba? Da, mulțumesc, domnule președinte. Da, aș vrea să spun câteva lucruri despre această alegere a viceprimarului, pentru că de la momentul... Eu nu am sunat, comanda aia a fost anulată. De la momentul alegerilor locale care au avut loc în 27 septembrie, mi s-a pus de foarte multe ori întrebarea aceasta, cine va fi viceprimarul Comunei Horgeș. Există oarecum această percepție în rândul comunității, ca persoana care obține al doilea număr de voturi în cursa pentru funcția de candidat la primăria unei comunități, să fie ales drept viceprimar. Eu le-am explicat cetățenilor și le-am spus că, de regulă, viceprimarul este o funcție care se negociază politic pentru asigurarea unei majorități în Consiliul Local. La noi nu este cazul, având în vedere că există o majoritate largă, cea a Partidului Social-Democrat, dar este oarecum logic să-ți impui și viceprimarul. Așa cum a spus și doamna viceprimar, noi, asta eu am, înainte de ședință, s-a omis să menționeze, am format și noi un grup, grupul PNL-USR în cadrul Consiliului Local Horgeș, tocmai pentru a avea un cuvânt, spunem noi, important, constructiv, care să ajute la bunul mers și la progresul comunității. Chiar suntem deschiși la a colabora, la a veni cu lucruri bune. Tocmai de asta a fost lansat oarecum și zborul, cum că eu aș fi refuzat post de viceprimar, că nu, aș fi fost, sunt deschis la orice fel de colaborare. Dar tocmai asta trebuie să înțeleagă cetățenii, că în momentul ăsta nu se poate pune problema de o colaborare din funcția de primar, viceprimar, PSD-USR, pentru că majoritatea din Consiliul Local asta arată, asta decis practic votul cetățenilor. O să trecem la procedura de vot. Probabil asta domnul Căliman va fi noul viceprimar al Comunei Horgești. Și uitându-mă peste proiect, avem acel articol care... Mulțumesc! La articolul 2 prevede atribuțiile viceprimarului, care vor fi stabilite de primar prin dispoziție. Eu mă gândesc că ar fi fost oportun ca acele atribuții noi să le știm la acest moment, ca să știm, practic, pentru ce îl desemnăm din rândul nostru al Consiliului Local, pe domnul Călimar. Pentru că s-a întâmplat de foarte multe ori ca viceprimarul să nu prea aibă atribuții,
Pentru că este un bun gospodar, domnul. Nu, vă rog frumos, fiecare vorbește, așa are domnul Dămoc. Eu nu am spus că domnul Călimanu este un bun gospodar, din potrivă. Dar tocmai asta zic, noi îl desemnăm, noi ca și Consiliul Local. Și de asta o să propun ca în momentul în care vom aproba probabil nou regulament de funcționare al Consiliului Local, să ni se permită și nouă să decidem niște atribuții. Chiar o să-l rog, poate, de azi, pe domnul Călimar, probabil viitor de viceprimar, să ne prezinte lunar un mini-raport de activitate cu problemele întâlnite în teren, ceea ce nu s-a întâmplat la noi până acum. Cu noi, la fel, să venim, să existe o mult mai multă colaborare între Consiliul Local și da. Viceprimar. Domnul consilier, să trecem întâi, părerea mea este, să trecem întâi la vot, să desemnăm viceprimarul din cele două propuneri, asta una. Și al doilea, dumneavoastră care a studiat, am observat toate codul administrativ, fost alege administrații publice locale, ați văzut că viceprimarul s-a alege de rândul consilierilor, nu motivat de ce, pentru ce, nu scrie acolo. Iar după ce se alege, viceprimarul este subordonat primarului, spune destul de clar, și înlocuitorul de drept al acestor în anumite situații, iar atribuțiile le dă primarul, prin dispoziții. Nu grupuri de consilieri, nu vom putea stabili prin regulament, nici într-un caz ca să mai vină cineva să mai dea. Iar în ce privește raportul, scrie clar, consilierii și viceprimarul depun anual un raport. Care va fi un raport de activitate, care va fi făcut public prin grija secretarului Unității Administrative Teritoriale. Este destul de clar în lege. Bun. Dar ideea mea era tocmai o idee constructivă. Bun. Idei constructive, ideile sunt, urmează că sunt la dispoziție 4 ani. În ăștia 4 ani câte modificări nu pot veni. Nu pot interveni. Deocamdată, haideți să-i alegem. Domnul... Vreau să spun și eu că tocmai este și să pregătească, domnul. Mă scuzați. De la mine personal nu a venit niciodată, nici înainte de alegeri, nici după alegeri, vreo propunere serioasă către dumneavoastră de a fi viceprimar și cu atât mai mult de a spune cuiva că v-am propus și ați fi refuzat. Nu, n-am avut această discuție cu dumneavoastră să vă propun și să refuzați. Pe de altă parte, acea concepție care a fost indusă din mediul dumneavoastră apropiat, că cel care este pe locul 2, obligatoriu sau nu neapărat obligatoriu, dar normal ar fi să fie viceprimar, vă dau exemplu, dacă se prezintă la un concurs 4-5 persoane și din care doar unul ia notă de trecere, nu înseamnă că dacă acela renunță, automat cel care are sub nota 4 poate ocupa postul respectiv. Am făcut asta ca să se înțeleagă să nu se ducă pe locul 2. Da, eu am fost pe locul 2 cu domnul Ciorabă Gheorghe atunci, dar erau 16 voturi. Deci, așa. În afară de aceasta, s-a ținut cont de părerea noastră și în Consiliul Local trecut, o să țină cont de părerea noastră și în acest Consiliul Local cel puțin de către mine și consilierii care au mers alături de mine și care sunt astăzi aici, eu cred că la fel vor ține cont, dar nu înseamnă că atitudinea noastră să păzească, ne puneți pe toți la punctul ședință de Consiliu Local, este cea care vă face onoare. Chiar am avut ocazia și vă spun, am vorbit în zilele trecute, era discuția de Horgești de alese viceprimar. Și o persoană care lucrează la o... EON-ul ce poate, cum se... Mare corp... ce? Corpație? EON-ul. Și... Era discuția să ne la Horgești și el îmi spunea că are un ieșină. Noi avem frică, EON-ul vine un inginer, ne mai reclamă, se ține de capul nostru. Cum aveți voi frică la Horgești de consilieră la Dămoc? Deci, ce? Nu discutase de dumneavoastră. Eu nici n-am pomenit că suntem, doar am zis că sunt din Horgești. Și îmi dă de exemplu că la EON au frică de un oarecare inginer, cum avem noi în comună, de domnul consilier Claudiu Dămoc. De ce s-ar fi creat această impresie că toți, tuturor ne e frică de dumneavoastră? Nu înțeleg. Da. Doar dacă cineva ar fi s-a lăudat și a zis, vai de mine, noroc că mai e Claudiu Dămoc, altfel ce-ar face ăia numai hoții, o Românie fără hoții, noroc că este, astea ceva. În al șaselea mandat am de consilier, dar de când domnul Dămoc să te informați mai bine despre ce din nu era acel sistem, domnul Bobo.
Nu era sistemul actual. Cu internet și cu toate. Dar e mare diferență între a fi frică și parcă ne-a fost vorba că vorbim de rând, da? Și când se dă cuvântul, haideți să ne respectăm. Dar ce rugăminte am eu și la doamna primar și la cei din sală. Haideți să nu începem discuțiile astea, că noi nu suntem nici la dezbatere ordine de zi, frică, nimeni sperietoare în sala asta, văd că toată lumea e normală, că poartă mască, asta e regula, nu avem ce face. Tu ne speriem unii de alții, fiecare vine cu ideile lui și așa mai departe. Așteptăm să ne aducă buletinile de vot, să trecem, să votăm, să alegem viceprimarul și până să intrăm la celelalte proiecte ale ordinei de zi. Și aici, așa cu mențiunea, cu formarea comisiilor și așa mai departe. Până când vine, haideți să mai purtăm așa o discuție. Domnul Danoc, spuneți, până când vine, domnul, ca să nu să treacă timpul mai ușor. E, practic, mi s-a menționat numele, o întrebare etică. Da. Chiar nu consider că am pus pe nimeni la punct, nu consider că are cineva... Cui poate să-i fie frică? Da, tocmai asta. Marului, conducerii, cetățenilor, să le fie frică de mine, nu cred că e cazul. Adică eu mă văd un om pașnic, un om care tot timpul, zic, am venit cu idei constructive, cu idei de susținere, da, argumentate, cu bază legală, dar tot timpul am vrut, și pe asta vreau să țeagă lumea, binele comunității și dezvoltarea comunității. Atât vreau să mă întreb. Pur și simplu, chiar o persoană mi-a spus sincer așa, da, am votat-o, dar viceprimar te-aș vrea pe tine. Deci să nu credeți că vreau cu tot din adins această funcție. Din motivul, chiar am menționat, există o majoritate, trebuie să vă asumați și să duceți la îndeplinire promisiunile din campania electorală. Dar, o să nominalizez și poate nu e ok. Inclusiv domnul Budău mi-a spus, Claudiu, uite, v-aș sugera, uite, să faceți echipă, să vii cu idei constructive pe fonduri europene. Da, sunt deschis la colaborare, da, din partea unui consilier PSD. Dar, de să zic, această încercare de a induce în rândul populației faptul că eu sunt o sperietoare, că lumea știe de frica mea, nu e în regulă și nu e conform realității. Eu n-am auzit până astăzi treaba asta, dar în sfârșit. Cred că astea sunt, fac parte din Radio Șans. Acum, discuție liberă, chiar puteți spune dacă știți ce a pățit domnul Budău cu doi membri a familiei noastre la poartă. Haideți să lăsăm discuțiile astea. Ce pățește domnul Budău este problema domnului Budău, ce pățesc eu e problema mea. Nu. Haideți să lăsăm. Chiar îmi doresc să colaborez cu dumneavoastră. Noi nu discutăm, noi nu vorbim de o perioadă mare timp, dar am avut odată, înainte de alegeri, cred că cu două luni, nu, maxim, am avut o discuție de jumătate de oră, poate mai bine, și eu cred că există loc de discuție. Dar asta depinde dacă v-am zis, mergem iar pe ideea. Asta, bună ziua și... O să discutați între dumneavoastră, doamna primar. Haideți să lăsăm discuțiile astea, că problemele care sunt... Nu, dar de serviciu, că nu-mi dădeam întâlnire cu dânsul să bem o cafea, nu, erați de haideți să lăsăm problemele astea și să așteptăm să vină buletinile de vot, să alegem. Acum, ca așa o chestie, la Bacău, locul 2, la primărie, l-a luat Săchelariu, dar n-am auzit ca să fie viceprimar, să-i propună cineva. La București, doamna Firea. Ai viceprimar? Nici vorbă. Viceprimarul are o muncă titane pe domnul. Cine? Viceprimarul. Ești normal. Ești normal. Are muncă în funcție de ce dă primarul. Să fie clară treaba asta. În funcție de ce interes. Nu. Domnul consilier. Aveți 6 mandate. În funcție de ce dă primarul să facă. Dacă primarul nu-i dă nimic, nu face nimic. Asta e. Sau dacă nu știe să-l pună la treabă, n-ar decât să facă el. Asta este urna care va fi. N-am lipit-o încă ca să... Da, o să iasă 16 buletine pe urmă. Și imediat să aduceți buletine așa. Am avut și scoci ca să... Cu domnul președinte. Nu. Ușor să numărați.
Până când vine domnul secretar, să știți, la comisiile de specialitate, alegerea membrilor în comisie. Avem trei comisii pe domenii. Este, ca să nu le mai citesc, buget, finanță, administrarea domeniului public și privat al comunei și mai sunt încă vreo câteva, Comisia Juridică și pentru Administrație Publică, Comisia Învățământ, Sănătate, Cultură, așa mai departe. Propunerile se fac de către grupurile de consilieri. Și dacă tot v-ați constituit un grup, în afară de domnul Arvinte, faceți parte din același grup sau... Nu. Da. Noi și noi am făcut niște orientări, o să le discutăm și în funcție de asta, dumneavoastră vă spuneți părerea toți și trecem să stabilim membrii în comisii. Comisiile de specialitate, care este rolul comisiilor de specialitate, scrie în lege, se vor instrui între ei acolo și așa mai departe. Avem proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului. Acum fiecare membru, fiecare consilier a citit și a văzut proiectul de hotărâre. În comisia din care va fi nominalizat, ales, care va face parte, își va spune părerea și acolo și comunează în plen, ca să nu ne mai adunăm altă dată. Și aici vreau să fac o precizare. Suntem în afară până când vine domnul secretar. Domnul consilier, în legătură cu modul de convocare, ședințele ordinare se convocă de către primar în termen de 5 zile de la data emiterii dispoziției. Dar nu spune lucrătoare, nelucrătoare, nu spune că prima zi și ultima zi nu se. Dacă este prevăzut în lege lucrul ăsta, vă rog să-mi arătați. Da, probabil că o să ne întâlnim la comisie și o să vedem în lege. Dacă este prevăzut treaba asta. Știam că la căsătorie. Am mai avut discuția asta, de azi zice. Am mai avut-o și parcă a rămas cum am zis eu, dar acum pot să o schimbă. Mai vedem. Acesta este modelul de buletin de vot. Da? Fiecare persoană, cred că în ordine alfabetic, după prezență. Ah, da. Așa. Ca să-i chemăm Sunt trecuți cele două propuneri, în ordinea propunerilor, da, pe locul este domnul Călimar Marcel, la punctul 2 este domnul Dămo, Claudiu Crispinel. Eu voi da câte un buletin și voi aplica ștampil la momentul la care voi da pentru fiecare consilier care va vota. Rugămintea domnul consilier care e lângă cabină să ia un loc aici. Știi cum era numărul? Să meargă așa, știi? Nu, lasă-i strigăm. Să-i strigăm. Se va pune bifă în dreptul, ce scrie sus, dar se va pune un X, o bifă în dreptul candidatului. Nu, un X, domnule. Un X. Un X. În căsuța respectivă se X-ează. Trecem la procedura de vot. Doamna Albie Elena, veniți să vă dea un buletin de vot. Da, fix puteți să luați de aici. Buletinul trebuie semnat de președintele de ședință. Luați. Aveți pic. Luați în cabină. Votați cum credeți dumneavoastră. Îl introduceți în această... A, asta spune, i-am dat urna, doamne, plecat fără... Nu, da, da. Mai are. Ne ori și vreo 40 de buletini. Da. Introduceți acolo, doamne, mulțumesc frumos. Domnul Arvinte Vasile. Cel mai lungevit consilier. Domnul Bobo Constantin, decanul de număr de mandate. Așa.
Bine, dacă să eu rămân. Da. Domnul Budeau Antoan. O să mă învățăm o viață. Patru, ca să-l introduci gheme acolo, în gaură, ce? Domnul Bătnaru... Cuți, prima ta. Bătnaru Costel. Călimar Maricel. Domnul Democ. Pregătește durdulistă. Domnul Durdulică Gheorghe. Prinze? Da, asta de fărat. Lila Eugen, pregătește. Stai, stai ușor. Vino aia mea. Da, nu pregătiți așa. Da, nu știu, așa. Hai, puneți-mi voată în două, ca să-mi voată. Munteanu Constantin, domnul Munteanu Constantin. Zici ce plică. Doamna Nunuț Simona și Elena. Și Elena. Și Elena. Eram în așteptare. Împărăteasa Bizanțelui. Da. M-am lăsat să
La următoarea ședință, fiecare vine cu pisul de sura asta, numai n-am la următoarea ședință, pisul, că numai așa. Doamna Savien, Simona. Măi, numai Simone și doamne. Da. Cred că e prima dată de... în cadrul Consiliului Local, când avem pe mei trei doamne. Până la Consiliul din 2016-2020 n-am avut niciodată numai bărbați. Mulțumim de să fie fost. Ești prima dată când avem, doamnă primar. Da, da, tu ești primăriță. Da, nu știu, doamnă prima dată primar. Și-a fost? Să voi florim! Domnul, să voi plărim. Mai a fost doamna Buțanu, care? A fost doamna Lulu. Da, cu doamna Buțanu, da. Amândouă, da. Doamna Buțanu pentru termen scurt. Dar și Lulu a fost. Da, da, au fost amândouă, de la, nu știu. Pediu. Pediu, așa. Cu vinul, da. Cu domnul. Vezi că aveți dreptate. A început să memoria în joacă feste. Da. Dar și de mult. Da. Cred că sunt vreo 20 de ani. Și domnul Delia Marian. Marian, ștampilă, domnul secretar. E fără ștampilă? Domnul Marian. Asta sunt. Este cineva care n-a votat? Din cei 15 consilieri? Nu. Domnul cu filmarea, nu zicea. Din cei 15 consilieri. Domnule... nu-i prea greu, zici, pe numele ăsta. Chiar să rog pe domnul Boboc, cel puțin, să vină la să asiste și cine mai vrea să asiste la numărătoarea, la numărarea voturilor, pardon, numărătoarea. Scuzați, este două cuvinte. Sunt păstică, ia la care un loc. Numai noi și noi. Sulzarea albastră. Da. Deci votul numărul 1. Votat Căliman Maricel. Votul numărul 2. Votat Căliman Maricel. Votul numărul 3. Căliman Maricel. E valabil, nu? Votul numărul 4, sau al 4-lea, Căliman Maricel. Mai luăm și de pe aici. Al 5-lea, Căliman Maricel. Căliman Maricel. Damoc Claudiu. Vot fără niciun X. Probabil că în sală este cineva, asta se declară vot nul. Am uitat să precizez, dar dumneavoastră aveți experiență. Căliman Maricel, care are două X-uri sau două, sau nu are nicio opțiune, este declarat vot nul. Să pe ambii concurenți, da. Competitori. Votul Dămoc Claudiu. Căliman Maricel. Dămoc Claudiu Cristinel.
Caliban Maricel. Grigore Leșe. Domnul Claudiu Cristinel. Caliban Maricel. Ia numărați-le, băieți, câți sunt? Ce sunt? Ai unul, unul. Domnul secretar, vă rog frumos numărați-le pe, pentru... Pe competitori. Pentru... Pentru Caliban Maricel, Caliban, da? Caliban Maricel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 de mă, Claudiu. Și un vot nu. 1, 2, 3, 4 voturi. Da, Claudiu. Avem 10. Și 4. Și un vot nu. Astea o să ne punem la dosarul... votul nu... Mă gândesc să am înțeles, dar mă gândesc să nu-l barați dumneavoastră sau da, da, ca să nu poată fi după aceea să poți de exprimat. Perfect. Asta s-a făcut treaba. Acum, deci, în urma votului dumneavoastră, domnul Maricel Căliman a fost desemnat, ales viceprimar al Comunei Hurgești pentru un mandat de 4 ani, așa cum prevede codul administrativ. Dacă are ceva de spus domnul Căliman Maricel, îl rog să spună. Mulțumesc tare mult pentru încrederea acordată și sper că în acești 4 ani de zile să facem ceea ce nu s-a făcut în 30 de ani. Și vreau colaborare din partea consilierului. Dacă o să fiți de acord, în special Sohodorul. Că Sohodorul este jale. Aveți majoritate la Sohodorul. Aveți majoritate, da. Dar majoritate trebuie să aveți și la muncă. Dar eu să o faceți în satul dumneavoastră. Nu vă chemăm la orice sau să vă duci în planeți, să vă arătăm. O să vă dăm sarcini în comuna, în satul dumneavoastră. Domnul viceprimar, da, nu sunteți dipuniți la săpat șansă? Nu săpat, domnule, e vorba de organizare, domnule. Organizare și mobilizare. Matale ai fost 30 de ani organizatorul Sohodorului și s-a văzut urmă. No, vă rog frumos, domnul viceprimar, dacă aveți ceva în afară, pe organizare, noi și deșapostului rămân în discuții, Claudiu, am atâtea ședințe. Bine. Dacă mai aveți ceva de spus, așa privind... Mulțumesc pentru care de la acordate și... Felicitări, domnule! Dacă îmi permiteți să vă da, vă rog, chiar vă rog. Vreau să felicit pe domnul primar pentru investirea funcției de viceprimar, să-i urez mult succes în activitate. Chiar sper să existe o colaborare și noi ca opoziție să nu fim, să fim văzuți ca oaia neagră, ca cei care critică, ci din potrivă și părerile noastre, poate, și cu siguranță eu zic că sunt, o să fie utile, constructive și poate vor se va ține cont și de ele. Mulțumim foarte mult și mult succes! Da. Mulțumim, domnul Izamoc, și eu vreau să-l felicit pe domnul Căliman, domnul viceprimar, iar în ce privește modul de organizare, rămâne după ce primește sarcinile de la doamna primar, stabilește cu modul de lucru de către primar, viceprimar și urmează să vedem rezultatele. Dumnealui când s-a referit la colaborare, nu la săpat șanturi, da, adică da. Fiecare consilier de general în satul lui, dar să nu uităm un lucru, consilierul este consilier al Consiliului Local Horgești. Nu a satului Sohodor, satului Hurgești, satului Rece sau Răcătău. Pentru că nu poate niciunul să spună că el a primit voturile numai din Sohodor sau numai din Hurgești sau numai din Răcătău. A fost votat în comună la legerile din 26 septembrie sau 27 septembrie când au văzut. Și acum să trecem la punctul următor, și anume proiectul de hotărâre privind constituirea comisiilor de specialitate ale Consiliului Local al Comunei Hurgești.
Ce-aș vrea să vă spun, așa cum am precizat un pic mai înainte, deci comisiile de specialitate se organizează cu număr impar de membri și se organizează de către Consiliul Local la propunerea grupurilor de consilieri sau consilierilor independenți. Eu aș vrea să vă spun un lucru. Grupul nostru de consilieri a făcut o orientare. Înainte, dumneavoastră, să nu o luați, că de acum asta gata, dacă nu facem așa, nu știu ce se întâmplă. Am spus, este o orientare. Fie să, în cadrul comisiei, să ține cont de profesia consilierului, care o are, locul de muncă al consilierului și opțiunea sa până la urmă. Am zis așa, la comisia de buget, domnii consilieri Budău Anton, Arvinte Vasili, Simona Savin, Nunuț Elena, adică Savin Simona, Nunuț Elena și Munteanu Constantin. Nu supunem la vot, nu nimic. Deci asta sunt opțiuni. Dumneavoastră să veniți cu grupul dumneavoastră dacă aveți modificări. Comisia Juridică și pentru Administrație Publică, subsemnatul, domnul consilier Dămo Claudiu, domnul Dudulică Gheorghe, doamna Albeu Elena și Savin Săvoi Florin. Comisia Învățământ, Cultură, Sănătate, domnii consilieri Budnaru Costel, Căliman Maricel, pentru că dânsul păstrează și funcția de consilier, dar fără indemnizație, ca să știe. Domnul Căliman Maricel, deci domnul Lila Eugen, Boboc Constantin, domnul Boboc Constantin și domnul Velea Marian. Deci astea sunt niște orientări. Părerea mea este ca dumneavoastră, dacă vreți să vă întâlniți, noi am dezbătut grupul de consilieri al nostru, problema asta. Acum dumneavoastră, nu știam că ați format grupul de consilieri, de patru și domnul Avinte probabil că a rămas separat, după câte am înțeles. Vă puteți întruni, puteți să spuneți aici sau să, în grupul dumneavoastră, dacă e nevoie, stăm 5 minute. No, noi avem deja o propunere, dacă nu. Da, n-are ținut doamna Albeiu în ce comisie a fost? Doamna Albeiu este în comisia juridică. Deci, în comisia juridică eu, Dămoc Claudiu, Dudulică Gheorghe, Albeiu Elena, să vă înflorim cu în față, domnul sau doamna. Fiecare comisie ca să putem și nota și să notăm propunerile. Da, domnul secretar, notați propunerile. Vă spuneți în propunere din partea grupului, că eu am să le notez pe fiecare comisie. Ok. Deci, pentru consilieri mai vechi, cu toții știm că, practic, comisia cea mai importantă, care în principiu are cel mai important cuvânt de spus, este comisia de buget. Există, am văzut că în alte comunități s-a făcut în așa fel încât comisia de buget să fie compusă din 7 membri. Adică tocmai pentru ca să existe o cât mai bună reprezentare în comisie, deci au fost 7 membri în comisia de buget, 5 membri la învățământ și 3 membri la juridic, unde practic sunt cele mai puține de dezvoltat. Vreau să vă supun atenție această posibilitate, dacă credeți că este oportună. Ce cu studii la juridic. Eu nu vreau să vă contrazic, dar comisia juridică important este, avizează absolut toate sau nu proiectele de hotărâre. Toate trebuie să aibă pe lângă avizul secretarului juridic. Și asta una la mână. Și al doilea, nu există comisie mai importantă și mai puțin importantă, cum nu există consilier mai important și mai puțin important. Toți sunt egali. Scuzați-mă. Dar dacă la o comună cu 13 consilieri sau cu 11, dar da 7 la o comisie, ceilalți ar rămâne descoperite, pentru că în conformitate cu codul administrativ, un consilier poate face parte din două, cel mult 3 comisii, dar una rămâne comisie de bază, una are dreptul să voteze. Așa prevede codul administrativ. Corect, dar nu prevede un număr minim sau maxim. Nu prevede unul. Spune numărul să fie impar. Corect. Dar consilierul poate face parte din 2-3
Dar ați spus că la alte comunități, probabil, că au un număr de 19. Identic, am căutat cazul identic, dar zic, și tocmai de asta, ca să fie cât mai reprezentat. Și poate, dar zic, nu m-am exprimat eu, deci nu neapărat de importanță, e vorba de mărime, de capitolele, pentru că la Comisia de Buget sunt arondate cele mai multe subcapitole, ca să le numesc așa. Și tocmai asta v-aș fi vrut să menționez și faptul că la noi în comisie nu este specificat partea de urbanism. Deci, Nu. Este comisia de denumirea exactă, comisia de buget, finanță, agricultură, domeniul public și privat, urbanism, asta cuprinde toate. Deci cuvântul urbanism nu este nicăieri, deci amenajarea teritoriului și urbanism noi nu avem în primul rând, haideți să stabilim un lucru. Noi la această dată funcționăm pe regulamentul de organizare și funcționare aprobat în 2016. Pentru că nu a fost aprobat unul, acel regulament este în vigoare până la data schimbării lui. Acel regulament prevede aceste trei comisii cu câte 5 membri fiecare. Noi astăzi putem aprova și noi putem introduce un articol care prevede că se aprobă prezența hotărârii de Consiliu. Urmând ca cu un articol care se prevadă că la momentul în care se cu nerespectarea regulamentului de organizare și funcționare. Să fie actualizat regulamentul conform acestui. Tot prin hotărâri sunt, că legea spune că se actualizează tot prin hotărâri și în condiții de asta. Cred că putem ajunge la un consiliu. Deci acum, astea au fost, astea ar fi costurile noastre. În mod concret. În cel mai bine comisii să rămână proporționale. În mod concret, dumneavoastră, practicare este propunerea. Hai să vedem. Așa cum a spus, nu avem putere de decizie. Nu, propunerea, domnule, că decizie nu are. Decizii nici eu nu am, nici eu nu are. Consiliul are în plen. Propunere nominală atunci, în Comisia de Buget, să fiu eu, domnul Cristian Claudiu, împreună cu domnul Bobo, doamna Nunu Simona Elena la Comisia de Învățământ și doamna Albieriu la Comisia Juridică. Da, eu am făcut parte tot din Comisia de Buget. Chiar m-a interesat această parte de cum s-a făcut. Nu vă place să lucrați cu mine. Am sesizat. Dumneavoastră văd că ați fugit de la buget. Nu, n-am fugit. Domnul, nu fugit. Dar am vrut să mai schimb domeniul, că până la urmă știți dumneavoastră ce înseamnă rutina. Rutina este cel mai mare pericol pentru un... mai ales pentru un tânăr politician. Da, acum, deci asta ar fi propunerile noastre. Deci propunerea dumneavoastră să veniți în locul cui la buget? În locul doamnei Nunuț. Și deși se ducă doamna Nunuț, dar atunci la învățământ, care ar fi... Să ducă în locul dumnealui, administrație publică. E alegerea dânșilor. Da, nu e propunerea dumneavoastră. Bun. Deci să fie înlocuit doamna... domnul... doamna Nunuț cu domnul Claudiu, da? Și vrei, doamna Albea. Acum, sincer să fiu, chiar nu știu dacă... Eu n-am nimic împotrivă. Nu-i place lui domnul Claudiu să fie... Nu-i place. Mie îmi place să fiu cu el. Și rămâneți așa la ideea asta? Tu pune slavă, domnul. Nu, da, că nu mai este o... Nu, asta era, deși numai asta este propunerea grupului USR-PNL, da? Deci, pe Comisia 1, care este Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat, aici aveți ceea ce ați întrebat cu... Cu urbanismul ar veni aici. Agricultură, Gospodărie Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț. Propunerea noastră a fost domnul Dămoc Claudiu și domnul Bobo Constantin. Pe Comisia pentru Învățământ, Sănătate, Cultură, Protecție Socială, Activități Sportive și de Agrement, doamna Nunu Simona. Și pentru Comisia pentru Administrație Publică, Juridică, Apărarea Ordinii și Liniștii Publice și a Drepturilor Cetățenilor, doamna Albeiu. Eu așa am înțeles? Nu. Stați așa, Oleg. Doamna Albeiu deja este la Comisia Juridică. Cine? Și nu și-a exprimat dorința că vrea să plece. Doamnă... Da, asta am spus și eu. Nu, dar doamna Nunu ți-a spus că face schimb cu domnul Dămoc. Deci ea vine la Comisia Juridică și se duce domnul Dămoc la... Și domnul Dămoc se duce la Comisia Buget. Nu, asta este propunerea. Deci... Atunci, singura modificare, schimb eu cu doamna Nunu să rog. Domnul Bobo face comisie. Domnul Bobo l-a propus. L-ați propus, da? Nu. Bobo Constantin la învățământ.
Ne schimbă doi, ținem cont și de configurația. Atașa un pic. Nu, ținem cont, nu mai domnul președinte, voi un pic. Ținem cont și de configurație. Nu pot să fie doi, că nu aveți de unde că să fiți doi. De la PNL. De la PNL în aceeași comisie. Dar nu sunt doi de la PNL în aceeași comisie. Domnul președinte, doamna Albii la juridic. Da. Îmi dați voi, domnul președinte. Da. Părerea mea este așa, dacă sunt 5 în comisie, majoritatea sunt PSD-iști. Deci opoziția e 5, deci vine 2 la 1. Da, domnule, deci 3 astea și 2 din opoziție. S-au făcut păi 2 din opoziție. Și atunci ce mai schimbă? Băgăm 2 din opoziție și rămâne... Dar nu contează, domnule. Noi nu suntem în opoziție deocamdată. E vorba și de opțiunea consilierului. Deci am înțeles domnul Dămoc că vrea neapărat la buget finanță că... Da, da. Bun, da, s-au făcut schimb cu doamna Simona, da. Cu doamna Nunus. Eu n-am nimic împotrivă, ți-am spus și deci, pe prima comisie este domnul Dămoc și al doilea persoană pe buget finanțe desemnat că cine este din partea grupului? Domnul Boboc. Domnul Boboc. Am înțeles bine. La comisia... Dar cine vrea să pleci din comisia? La comisia 2 din învățământ este doamna Nunuț. Și la comisia 3 este doamna Albei. Da, și cum a spus să plece unul de la comisia să învățe ca să vină la buget, domnul Boboc trebuie să plece altceva. Asta e problema. Păi ce-i faci? Doamna Nunuț a spus cum faci dacă pleacă domnul Arbenie de la, de la buget, să plece dânsul, să meargă domnul Constantin de Bobo. Dacă nu are cine hai să rămânem așa, dar atunci că domnul Boboc a fost la buget finanță și la celelalte comisii, să rămânem așa cu, în locul Nunuț Simona, domnul Dămoc, și în locul domnul Dămoc, doamna Simona. La jurii. Și în rest să rămân așa, configurația asta. Deci de la grupul celălalt cât sunt la bugetul ăsta? Doi? Nu. Dar aveți dumneavoastră, aveți complet. Da, este Valea Vinte. Nu. Valea Vinte era... A, nu. Deci, singur, da? Nunuț Simona, aici așa vine Dămoc. Claudiu. Și în loc de Dămoc, Claudiu, vine Simona. Da. Noi rămânim, PSD-ul rămânim cu doi la... Cu doi la... Nu rămânim cu toți. Configurația e corectă. Eu am făcut o schimbare de la juridic, la buget. Configurația este corectă. Atât s-a spus. Bun, și acum... Doamne, e bună, e corect, așa? Rămânem așa sau nu? Mai citiți că e deci, comisia buget. Finanță și tot așa, de numele ei. Budău, Arvinte, domnul Budău, Anton, domnul Arvinte Vasile, doamna, domnul Dămoc Claudiu Cristinel, doamna Savin Simona și domnul Munteanu Constantin. Păi n-am zis mai mult. Comisia juridică. Subsemnatul, doamna Simona Nunuț, domnul Dudulică Gheorghe, doamna Albea Elena și Săvoiu Florin. Da. Comisia învățământ. Domnul Butnaru Costel, domnul Căliman Maricel, domnul Lila Eugen, Boboc Constantin și Velea Marian. Dacă nu aveți nici o doamnă, numai eu am două. Bravo. Dacă s-o schimbă... Asta e. Deci în locul lui... Eu la juridic am un minus. Ia să vedem. De ce? Deci Costică, 1, Mică, 2, 3, 4, 5. Doamna, toți. Doamna Nunuț. Nunuț, Dudulică Gheorghe, Albie Elena da, și să voi să vă. Ceva probleme? Mai sunt? Problema e că aș fi vrut și eu la buget dobre un secretar. De ce m-a dat pe mine de acolo, dacă eu acolo am fost da. Comisia asta până acum? Păi da, dacă ați fost, mai vine celălalt. Eu nu m-am trecut de la un mandat la altul, nu de la o comisie la altul. Poftim? Eu nu m-am trecut de la un mandat la altul, nu la o comisie nu, la de la un partid la altul. E bine istoric, că ai fost numai la buget. Să l așa. Domnul Costică era învățat numai cu mai. Așa e. Da. Urmează ca să alegem acum da. Funcțiile în comisie deci, pentru asta, domnul secretar. Da.
cum se dă pentru alegerea funcției, că dacă se dau avizele pentru proiectul de hotărâre, trebuie să avem păi nu, întrebați dacă lăsăm pauză sau... Păi vă lăsăm o dată de pauză ca să... Păi trebuie să votăm, nu votăm da, comisiile. Da, pe urmă vreau să spun. Da, înainte de a vota vreau să-l mai citesc o dată ca să rămână să știm prima dată ce votăm, da? Da, domnule. Bun. Configurația este următoarea. Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică Socială, Buget, Finanțe, Administrație Publică și toată terminologia. Avem așa. Domnul Budău Anton, domnul Dămoc Claudiu Cristinel, domnul Arvinte Vasile, doamna Savin Simona și domnul Munteanu Constantin. Comisia Învățământ, Sănătate, Cultură, Protecție Socială. Avem domnul Costică Mitică, da. Doamna Lunuț Simona, domnul Dudulică, domnul Albeiu, doamna Albeiu, mă scuzați, și domnul Savoiu Florin. Iar la cea de-a treia comisie... Deci a fost învățământ și ați enumerat pe cei de la... De asta... Juridică. Asta este juridica, da? Asta este comisia 3. Iar la comisia 2, deci comisia învățământ, avem domnul Butnaru, domnul Căliman, domnul Lilă, domnul Boboc și domnul Velea. Asta este proiectul de hotărâre. Cine este pentru proiectul de hotărâre în forma prezentată? Rugămintea este ca să putem să pot să număr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 anulate. Avem împotrivă sau abținem? Nu. Deci avem unanimitate, da? S-a căzut de acum, luăm o pauză de 5 minute, zic eu, să ne retragem comisiile, să ne stabilim funcțiile, că așa prevede legea. Comisia are un președinte și un secretar, ales din rândul membrilor săi. Urmând ca pe urmă să facem procesul verbal de desemnare a membrilor respectiv comisiei. Sunteți de acord cu ce am spus? Da. De asemenea, tot în pauza aceasta ar fi bine să luăm pe comisii în discuții și proiectele de hotărâri care urmează, proiectele de hotărâri care urmează, mai sunt câteva proiecte de hotărâri acolo. Nu prea multe. Așa. Proiectul privind rectificarea bugetului, proiectul de hotărâre privind modificarea programului de achiziții, proiectul de hotărâre privind alocarea sumei de 15.000 pentru pomul de iarnă, pentru autoturism, autospecială și... Da, și mai urmează... Să introducem întrebări, interpelări, mai mergem și astăzi. Vă aprobă, da? Haideți să... Eu zic că... Având în vedere că-s președinte, comisia juridică să rămână aici în sală. Dar și ce n-a pot să mai rămână? Dacă până la urmă să putem să două vizite. Să nu ne vruiez. Finanțe, haideți în birou la mine, dacă vă deschid. Buget finanțe. Da. A fost, s-a terminat, capul la fund acum, gata? Începe, domnul. Așa, să continuăm cu ce avem noi aici. Ia să vedem ce avem noi aici. Proiectul de hotărâre. A venit toată lumea în sală? Mai bine, domnul Arvinte, dar nu întreabă cine face bine. Deci am epuizat până acum de la ordine de zi punctele până la rectificarea bugetului local, până la proiectul numărul 6. Punctul numărul 6, da? Domnul secretar. Da. De pe rectificare. Comisie. Mergem... Comisiile, da, domnul, da, uite. Da, domnul. Da, domnul. Cine au dat pe am votat comisiile. Componența am votat-o. Da, da, nu, nu ne interesează. Nu e treaba Consiliului Local. De ce m-ai derutat, domnul viceprimar? A vrut să vadă cât sunt. Gata, cât sunt de pregătit pentru a conduce ședință. Aia aveți dreptate.
Bun, a fost o întrebare încuietoare. Trecem la punctul 6 al ordinei de zi, proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului local al Comunei Hârdești, Județul Bacău, la data de 16.11.2020. Rog, doamna, dumneavoastră, prezentați da, sau de... o sinteză, vă rog frumos, sau, pe total, așa. Da, deci s-au primit toate documentele care au stat la baza intrării acestui proiect de hotărâre. În mare, începem cu o problemă pe, care interesează pe o parte dintre cetățenii Comunei Horgești. Am reușit să găsim o sumă de bani, spune, să dăm salariile și indemnizațiile pe o lună de zile, doar că n-am avut mai mult pentru persoanele cu asistenți personali și persoanele cu grad de handicap. Urmând să, în cel mai scurt timp de când primim bani de la guvern, să facem o altă rectificare, să prindem așa cei bani, că e mare problemă, 3 luni de zile sunt în care nu au primit banii, pentru care nu au primit banii persoanele cu handicap. Așa este pentru ce lună? Pe luna, pe luna august. Septembrie, octombrie și noiembrie rămân tot 3 luni. Da, bine că le dăm acum, noi trebuie să plătim decembrie. Sperăm ca să primim septembrie, dar în decembrie și pentru celelalte luni. După aceea, ca mare modificare este de la acea lucrare de investiții, acel proiect de investiții, centru comunitar, am luat suma de 600.000 de lei pentru că acel centru pentru execuția lui ar trebui 400.000 de euro, bani care momentan nu s-a primit, nu s-a primit nicio aprobare de finanțare și acei bani am pus așa la grădinița Răcătău, urma să fie terminate, finalizate lucrările în luna martie 2021, unul dintre motive sau cel mai important, fiind acela că nu erau bani. Am pus în acest, în acest proiect de hotărâre suma necesară, spunând, iar executantul care lucrează destul de bine, după cum ați văzut majoritatea, sau toți care ați fost și ați văzut lucrarea, au zis că până la sfârșitul anului termină acea grădiniță, acea clădire. Poftim? Dacă timpul va permite. Pentru toate celelalte compartimente ale instituției. Eu intenționez să mă ocup în mod special de proiecte și de avizare, de aprobarea lor și de obținere de finanțare. Deci, o să fac destule drumuri. Iar acum, de voi de mașină, este, chiar cum avem niște cazuri pe asistență socială la Răcătău, am trimis băieții pe teren. După aceea, sunt cazuri de urbanism. Sunt cazuri de mediu și astăzi a fost pe mediu. Pe toate, și nu mai zic când o fi funcțional. Deci trebuie un autoturism cu care să se poată deplasa atunci când celălalt autoturism nu este în instituție. Autocisterna, autospecială în autocisterna, considerăm că este utilă, poate prea târziu la noi în comună, că au fost atâtea incendii, și ne uităm aproape, că nu zicem, dăm exemple, Ungureniu și Parincea au acest utilaj și știți și dumneavoastră cu incendiile câte nevoie este și totuși distanța dintre Bacău și Horgești este destul de mare. Suntem obligați conform legii. Și suntem obligați conform legii. La cadourile de Moș Crăciun am mers pe ideea și am făcut o medie că am primit hârtie, ar fi cam 19 lei de pachet, ceea ce nu e mult, am mers anul trecut 13 lei, 14 lei, dar trebuie să ne gândim că toate s-au scumpit. Și 19 lei e media, trebuie să spun că o să mergem tot cu Selgros, care avem contract, au venit mai multe oferte, dar toate ofertele ce au trimis ei, 30-40 de lei, deci sume pe care noi altă calcul 19 lei de pachet. În rest, plăți. Ce să spun, că s-au mai pus bani. Noi am fost în situația aceasta, nici telefon, nici internet, nici și la lumină. Suntem în situația în care avem preaviz pentru întreruperea curentului electric pe toată comuna. Și până pe 24 nu putem să facem plată, că nu au fost deschise credite. Da. La salubritate, oricum nu e necesarul și trebuie să mai facem încasări. Și a fost în discuție să meargă, am dat responsabil pe încasare salubritate special, să poată să meargă pe teren să încaseze salubritatea.
dacă mai e ceva ce mi-a scăpat, sunt sigură că dumneavoastră o să faceți cunoscut și nu e trecut aici sau nu e destul de clar. Deci, cu alte cuvinte, doamna primar a prezentat raportul privind rectificarea bugetului local, dar de proiectul ăsta de hotărâre depind toate celelalte puncte. Modificarea programului de achiziții, acordarea sumelor necesare plății salariilor persoanelor, însoțitorilor persoanei comunitate și așa mai departe. În comisii bănuiesc că ați discutat proiectele de hotărâre. Proiectul de hotărâre privind rectificarea la Comisia Buget Finanță. S-au ales conducătorii. Da, da. Aveți pozitiv? Da. Cu trei voturi. Cu trei voturi pentru, două împotrivă. Trei voturi pentru și două voturi împotrivă. De la Comisia Juridică, trei voturi pentru, un vot împotrivă și o abținere, dacă am înțeles, doamna Aldei, parcă nu? La rectificare. Da. Da. A fost abținere sau împotrivă? Că numai noi n-am consemnat. Da, oricum, trei voturi pentru. Dacă sunt înscrieri la cuvânt privind acest proiect, învățământ, comisia... Aviz favorabil, 5 voturi pentru. Da. Dacă sunt discuții, luări de cuvânt pe linia proiectului de rectificare a bugetului local. Lăsăm o listă deschisă, zic eu. Deși domnul Dămoc mai vrea cineva? Domnul Boboc. Domnul Boboc. Mai vrea cineva? Dudulică. Lăsăm lista deschisă, cu rugămintea să vă referiți la proiect. La proiectul ordinii de zi, la punctul de la ordine, rectificarea bugetului. Dacă doriți pe puncte, pe puncte, nu ați aveți în vedere și celelalte, că sunt legate de rectificare. De aici pleacă tot. Domnul Dămoc, Claudiu, vă ascultăm. Mulțumesc, domnule președinte. Am discutat și în comisie, în primul rând, cu precizare și colegii consilieri au fost de acord că ideal ar fi fost și normal să avem prima oară spre aprobare proiectele care urmează acestui proiect, adică achiziția autoturism, pentru că dacă ele, să spunem, ar fi fost respinse, nu s-ar mai fi făcut acea modificare de rectificare, nu s-a mutat. Așa, noi acum aprobând aceasta, practic se consideră aprobate din oficiu și celelalte programe. Da, probabil, dacă nu sunteți de acord cu virarea ei... Rectificare e mult mai mult decât ce urmează următoarele. Da. Intrând pe proiect de hotărâre, așa cum am menționat și la începutul ședinței, acel proiect care vizează posibilitatea de a face o astfel de rectificare după data de 31 octombrie, nu sunt lămurit și astfel că voi încerca să mă asigur. Da, să vedem că este ok. Este depinde de legalitatea această rectificare bugetară. Și am solicitat și în cadrul comisiei câteva precizări concrete, pentru că noi am avut la urmă de zi, dar sunt multe, multe lipsuri. Și anume, deci se renunță practic la centru comunitar. Se ia de acolo o sumă de 560.000 de lei. Acest proiect este demarat încă din martie 2019, când inițial a fost aleasă ca și locație Conacul Strat, vechiul sediu al primăriei. După un an de zile ne-am dat seama că acel spațiu nu respectă avizele, că nu e conform și am mutat destinația la vechea școală. Am făcut demersuri, am schimbat o destinație de la unitate de învățământ. Toată lumea a aprobat, da? Deci inclusiv doamna primar, inclusiv foștii consilieri PSD, deci toată lumea a fost pentru acest proiect de hotărâre privind centrul comunitar. Iată că la aproape 2 ani de zile de la toate aceste demersuri, de la bani care au fost blocați în bugetul local, care puteau fi folosiți la alte investiții utile pentru comunitate, ajungem de nou să ne dăm seama că nu mai facem acest centru comunitar. Și am solicitat
să ne se spună concret care este motivul, pentru că noi avem un proiect. Există un parteneriat cu Consiliul Județean Bacău, cu celelalte comune, cu Comuna Colonești, cu orașul Buhuș, cu Moineștiu, cred. Să vedem concret de ce batem pasul pe loc, de ce nu se face nimic concret până în acest proiect. Ca să vedem, adică să ne se spună, da, se renunță la acest proiect din următoarele motive. Deci ori renunțăm noi de bunăvoie că nu suntem noi interesați, dar noi cred că suntem interesați, nu? Pentru că s-a vorbit. Că acolo ar urma să fie cabinete medicale, nu avem atâția vârstnici în comună care ar avea nevoie de asistență. Era vorba de after school pentru copii, adică nevoi concrete ale comunității. Și de asta trebuie să știm exact de ce luăm o sumă de bani de la centru comunitar și o ducem către alte investiții pe care eu nu le consider prioritare. Și exemplific, bine, începem cu grădinița Răcătău, 350.000 de lei. Da, acolo este o lucrare aprobată, suma asta am văzut că ar acoperi toate cheltuielile. Bănuiesc că mutarea sumei, așa cum am zis, ar însemna că până la 31 decembrie lucrarea să fie finalizată și recepționată, ca noi să facem ultima plată, ultima tranșă din bani. Trecem mai departe, se dorește achiziționarea unui autoturism Dacia nou. Eu nu consider o prioritate pentru comunitatea noastră. Avem un autoturism, dar că am înțeles că e din 2011, asta înseamnă 9 ani de zile. Un autoturism de 9 ani de zile nu este vechi, decât doar dacă a fost folosit necorespunzător. Eu așa văd lucrurile. Deci dacă, și aici cred că ar trebui să fim puțin atenți să vedem cine a utilizat această mașină și modul în care a fost, dacă spuneți că e atât de gravă situația. Ar fi fost ok să avem la MAP un deviz de la un serviciu autorizat, să vedem exact care sunt problemele, de ce nu mai poate fi folosit, adică numărul de kilometri, toate problemele care sunt. Așa de așa, ne se spune că situația e foarte gravă. Hai să întrebăm locuitorii comunei Borgești câți au mașini mai vechi de 2011. Nu cred că... Nu, hai, lăsați asta apoi răspunde. Că loviți pe amplasta și exact cum dați dumneavoastră exemple, sunt primăria pe aici, are 4 autoturisme ale instituției. Și să luăm exemplu, noi avem unul singur și v-am zis, sunt foarte multe compartimente și au nevoie de autoturism pentru cazuri sociale, pentru... Deci nu loviți sau nu puneți accentul, nu loviți, am greșit eu, nu puneți accentul pe faptul că din cauza defecției scurte cât trebuie să termine. Nu lăsați să termine și de tot să le dat la urmă. Mergem mai departe și se dorește achiziționarea unei autospeciale SVSU. Suma este de aproximativ 26.000 de euro fără TVA. Cam așa am înțeles. Deci este exact undeva sub limita de a face o licitație și de a fi achiziționată direct. Contrar la ceea ce se spune la autoturism, și anume faptul că se dorește o mașină nouă care să nu mai fie costisitoare de întreținut, aici la autospecială mi se spune în proiectul de hotărâre că se dorește să iau o mașină numai veche de 1980. Deci, scuzați-mă, deci ori vrem parc auto nou care să nu să fie costisitor, ori mergem și luăm autospeciale din 1980, care probabil la prima defecțiune nici nu măcar nu vom găsi piese să le schimbăm. Haideți să ne stabilim, de-a să zic, prioritățile. Legat de autospecială, în 2017, Consiliul Local Horgești a aprobat un parteneriat, a încheiat un protocol cu Comuna Paringea. Noi ne-am asumat atunci o cheltuială, practic am contribuit și noi la construirea unui garaj la Paringea, tocmai pentru că la Paringea trebuie să se facă acel centru de profesional, da? De intervenții. Acum, iată, deci noi contribuim și la Paringea pentru a se construi acolo garaj și a se face acest centru profesional de intervenție. Acum contribuim, ne luăm și mașină proprie. Trebuie să fim clarificați că nu putem să contribuim în toate părțile. Ori avem serviciu propriu și îl dotăm corespunzător, ori contribuim și la... Deci trebuie să vedem, aș vrea să... Am solicitat în ședință, dar să vedem acel protocol. Ce prevede acel protocol cu Paringea, să vedem care este stadiul acelui proiect, pentru că eu, din câte știu, Paringea deja și-a achiziționat autospecială, deja au acel garaj și dacă acolo se va face acel centru profesionist de intervenții, mă gândesc că noi probabil, poate nici nu vom mai avea nevoie de serviciu propriu SVSU-ul, ci vom fi arondați Comunei Paringea. Sunt câteva clarificări la care ar trebui să ni se răspundă. Și tot legat de această autospecială, vreau să vă spun că la conform criteriilor de performanță, la articolul 12, aliniatul 3, pe timpul sezonului rece, autospeciale și utilajele se garează în spații închise, care asigură o temperatură de minim 5 grade Celsius.
Deci, practic, noi, dacă ne asumăm să luăm auto special, trebuie să ne asigurăm că avem și spațiu de garare. Trebuie să avem și echipă de intervenții, de reparații. Deci, sunt multe lucruri care se leagă de această achiziție. Nu putem să spunem că facem acum, pe repede, înainte, o achiziție, iată, de aproape 30.000 de euro, dar sunt o grămadă de alte lucruri conexe, care implică cheltuieli de la bugetul local, care trebuie de asemenea prevăzute. Deci ori facem un lucru legat cap-coadă, ori facem lucrurile pentru cățele doar ca să grăbim niște lucruri și să cheltuim niște bani de la bugetul local. O să merg mai departe și avem din nou bani de la Conacul Strat, care se iau din nou o investiție care an de an este amânată, tărăgânată și nu se întâmplă mare lucru. Am zis că suntem la stadiu și s-au făcut ceva avize și documentații. Avem investiții, servicii și dezvoltare publică. Aici o să mă rog cine poate să-mi spună exact pentru ce au fost prevăzuți acești 30.000 de lei care se mută din nou tot pentru auto special SVSU. Deci avem și pentru modernizare unui proiect care a fost aprobat, dar nu este timp, banii aceștia nu vor fi cheltuiți până la sfârșitul anului. Și acesta este unul dintre motivele pentru care s-a venit ca propunerea să se ia de aici, că proiectul este, așteptăm într-un an de zile, deci până la sfârșitul decembrie vine contractul de la minister pentru a fi semnat. Deci iau banii de la acel proiect pe care l-am făcut pentru investiția în lumină. Îl face și merge în continuare, că este aprobat, dar nu până la sfârșitul anului. Bine, spuneați că dau la sfârșit răspunsul, ca să... De asemenea, se iau banii de la investiția privind planul urbanistic general. Deci, în urmă cu 3 luni de zile, noi am aprobat de asemenea o rectificare bugetară și un proiect de hotărâre prin care prevede demararea procedurilor de înnoire a planului urbanistic general. Chiar nu văd în regulă, că din moment ce există o hotărâre de Consiliul Local care prevede demararea procedurilor de achiziții de servicii pentru înnoirea planului urbanistic general, noi să luăm acei bani de acolo și să-i ducem din nou către aceeași autospecială SVSU. Bine, că aici ai tot 24. Haideți să răspundem că până la urmă sunt toate și haideți să vă răspund aici. Nu că nu se face plan, că e obligatoriu actualizarea PUG-ului. E obligatorie. Okay. Dar trebuie să aveți în vedere ceea ce a fost un neprevăzut. Faptul că am avut primar bolnav contabil, care nu a venit și plus cu alege persoana cu urbanismul n-a fost și dus atâta. Deci nu s-a lucrat nimic. Noi o să continuăm lucrările pentru PUC, dar dacă acești bani până la sfârșitul anului nu vor fi cheltuiți pentru că nu se pot face efectiv toate recomandările ca să plătim acești bani, nu avem hârtiile. Și luați în calcul că de la 1 august, nu cam așa, 7 august, noi n-am avut fie pe rând contabil primar sau urbanist sau chiar în aceeași perioadă. Și știți lucrurile acestea, nu știu ce mai faceți trimiterea asta. Și noi n-am luat salarii 2 luni de zile, că n-am avut nici primar, nici contabil. Nu s-au plătit, cum am zis și înainte, facturile. Deci asta, la orice vedeți acum, inclusiv cu acea aprobare de cu buget cu rectificare, trebuie să aveți în vedere situația aparte prin care a trecut Comuna Horgești, începând cu data de, să nu zic, 1 august, 7 august, de când contabila s-a suspendat și tot așa. Da, ca să mă apropii de final, să concluzionez, din punctul meu de vedere, prioritățile din această rectificare ar fi fost acele indemnizații pentru persoanele pentru handicap, acei bani pentru pomul de Crăciun și credința Răcătău, dacă există siguranța că acolo se termină investiția până la finalul anului. În schimb, eu cred că cetățenii comunei Horgești ar trebui să vadă alte priorități din partea conducerii. Să nu uităm că avem acel proiect de apă canalizare unde avem nevoie de o sumă enormă de bani și ar trebui să fim strâmtorați, chiar îmi țin minte pe domnul Budău, cât de bucuros era că eu am mai reușit să economisească la bugetul local. Acum, practic, noi mi se pare că începem să risipim încă de la început niște bănuți. Da, avem cetățeni în comună care la ora asta care apă cu roaba. Avem copii care desfășoară activități, școală în mediul online și undeva la 30-40% din ei nu au acces pentru că nu au dispozitivele necesare. Da, aș fi văzut o rectificare și eu am propus în comisie un amendament
acei 100 de mii de lei de la, care se duc pentru autoturismul Dacia, să-l ducem pentru achiziționare de, de tablete pentru, pentru copiii care, care au nevoie de astfel de, de dispozitive. Am întocmit și un proiect de hotărâre în acest sens, care o să-l depun, care o să-l depun după, după ședință la secretariat. Și de asta zic, cred că prioritățile ar trebui să, să fie altele. Proiect de apă, refacere de drumuri, șanțuri, tabletele. Vine iarna, poate să ne dotăm cu o ramă, cum acum ar trebui, pentru că intervenția pe drumurile comunale a fost deficitară în anii, în anii trecuți. Așadar, în forma actuală, pentru că el este compact și cu foarte multe modificări, noi o să ne o să votăm împotriva acestei bugetare. Noi cu cine? Că de obicei. A, că n-ați spus că v-ați înscris la cuvânt, n-ați spus că v-ați înscris ca... Grupul PNL-ul se prezentă. Nu, a spus că dăm o... De asta, domnul. Haideți să pornesc cu sfârșitul și să vă spun, când am venit în luna și sunt câțiva consilieri aici, din ce... când am venit eu, era ședința în spate la Cămin și am venit cu propunerea să se achiziționeze tablete, că, că situația o să fie mai rea decât cum era la vremea aceea. A fost cel mai mare oponent acestui proiect. Da, să știți, sunt acum lucruri pentru să demarez un proiect pentru achiziționare de tablete cu fonduri, obținerea fondului, aprobare și tot să fac și treaba aceasta. Haideți să luăm pe auta specială. Auta specială, vă spun mai că cea de la Parincea este achiziționată de Primăria Parincea, deci nu este prin acel proiect la care făceați vorbire. Autoturismul, cum v-am spus, sper să fi prins, dacă nu mai îmi spuneți dacă e ceva, exact situația. Cum vedeți dumneavoastră lucrurile și aveți dreptate, când ne mai dați exemple de la alte comune, vedeți și partea asta. Orice și orice propunere ar veni din partea opoziției, așa mulți cum suntem, puterea, dar suntem opoziție, sub dumneavoastră de vedere, totul nu e regulă. Deci, întotdeauna, dacă propun ceva nu e bine, dacă după aceea veniți la propunerea, e bine. Foarte bine, asta înseamnă că ajungeți la concluzia ce am propus eu a fost bine. În rest, e punctul dumneavoastră de vedere, exact cum a spus acum că e a grupului, ce consilierul să voteze. Domnul Boboc, Costică. Domnul consilier, ar vrea să termin mai repede, să fiu scurt, coincis, ca să nu lungim timpul acestei ședințe. Având în vedere obiectivul rectificării bugetare de astăzi, și auzind atâtea căinături, că nu sunt bani pentru asta, nu sunt bani, vorba de o problemă săracă, năcăjită, m-am gândit că obiectivul prioritare a rectificării bugetare nu erau prioritare, bă. Nu sunt așa de prioritare. Și eu am să vă spun exact ce mă doare. Mai înainte cu două luni, era gata unii consilieri să meargă să facă șansul să monteze rețeaua electrică, prelungirea sau extinderea rețelei electrice la Soodor. Era gata, sau nu mai vorbești nimic de problemă. Oticii doare pe oameni, că până în anul nou vreau să tragă și ei lumina. Și acum nu se mai vorbește, de asta parcă o fi fost un mort, o murit de COVID ăsta, la terminat. Extinderea țelei electrice. Așa de dureroasă e problema asta la Sobodor, de țipă rău de tot. Și asta trebuia, în primul rând, pus în ședința de azi, domnule. Vrem repede, domnule. Cum se putea acum două luni și acum nu se mai poate? Trebuie avizii, trebuie proiecte, trebuie nu știu ce. N-am înțeles așa de bine. O altă problemă, având în vedere pandemia asta și în cazul ăsta care a venit peste noi oameni din toată planeta, nu s-a identificat un loc la noi, la Sobodor. Mă doar mă leagă de acolo, în primul rând, că noi suntem privați de această problemă. Noi avem și noi un cabinet medical, să vină un doctor. Tot cărăm COVID-ul de la Sobodor, ori îl luăm de la orice. Deci, cu mașinile, cu căruțele. Nu s-a identificat un loc acolo, domnule, la cineva, undeva, să-l amenajăm, să vină doctorul, să consulte o dată pe săptămână, oameni, copii, bolnavi, bătrâni, pensionari. Și nu se, da, se găsește pentru o auto specială sute de milioane, se găsește pentru încă o altă mașină. Noi avem grave de 82, 86, 87, să mergem cu ele pe drum și mă le repărăm cu puțini bani care avem noi acum. Nu zic că n-ar trebui la primărie să fiu răutăcios, e adevărat că trebuie niște mașini, dar nu așa când n-avem bani, noi în loc de curs, tindem la alte probleme care nu ni se nicurea. Doamne, poate nu contează așa de mult părerea mea.
Dar pentru cei care ne văd în intermediul acestei ședințe, ar ruga pe fiecare consilier care ia cuvântul să țină cont și de oamenii care noi trimis aici în Cosovo. Cam atât. Acum să răspund și domnului Boc. Cu lumina. Să știți, dacă nu e trecut aici, nu înseamnă că documentații nu se fac în continuare pentru extindere. Nu vă eu personal, că nu așteptați au oamenii, puțin. Au oamenii, pot trage lumina oamenii. Stați puțin, dumneavoastră, să vă spun și eu. Deci, eu personal am vorbit cu oamenii și le-am spus că sunt de făcut documentații și asta știți acest lucru sau ar trebui să știți. Și eu le-am spus că până la primăvară durează absolut tot. Deci, dacă oamenii știu realitatea. Eu nu i-am mințit nici în perioada ca mai că am zis să înceapă, să încep proiectul, da, dar le-am explicat ca timp ce înseamnă. Dacă oamenii consideră că eu am mințit, asta e, deci nu vreau să-mi te că eu știu ce am vorbit cu oamenii. Cu cabinetul medical, tot prin primul cu cabinetul. Haideți să spunem, exact cum a spus, aveți 6 mandate de consilier local, da? Da, da. Inclusiv mandatul trecut ați fost în consiliul local din partea primarului. Da. Chiar acum, la ședința de astăzi, v-ați dat seama că nu e cabinet. Să vă amintesc că ați fost rugat să puneți la dispoziție spațiu pentru școală, că nu se putea lucra și ați refuzat ca să nu vă îmbolnăvească nu, în biserică. De ce nu spuneți adevărul? Domnul Vele a fost de acord. La biserică. Nu, haideți să fim... Deci vrem, dar nu credeți că în prima ședință eu mi-am preluat mandatul în luna octombrie și vă închipuiți că în luna noiembrie era acolo și dispensar. Era o lumină, era nu știu ce nu să întâmpla. Nu vă contrazic, doamna primară. Da, era prioritar având în vedere că e COVID-ul și paneama asta de boală pe capul oamenilor. Păi, prioritar. Da, prioritar un dispensar asta de atât timp. Nu și costa miliarde. Se putea face numai că aveți 6 mandate, trebuia să veniți cu atâtea propuneri la primari, indiferent de ce culoare politică. De, știți cum? De, nu știam unde să mai facem cabinete medicale. Trebuie să căutăm. Știți că a fost când a venit doamna doctor. Da. Vă mulțumesc, domnul. Hai, vă rog frumos, domnul de pe rând, aveți răbdare. Doar ședința nu s-a terminat. Da. Domnul Boboc, mai aveți ceva de adăugat? Nimic, domnule. Mulțumesc. Cu încredere că se vor face mulțumim. Problemele astea, am... Mulțumim frumos, domnul Boboc. Mulțumim și doamnei pentru răspunsul dat. Dăm cuvântul lui domnul Dudulică Gheorghe. Care rol? Da, domnule. La obiect? La obiect. Exact la obiect. Nu mă retrag în altă parte. Deci sunt de acord cu rectificarea bugetului. E, antivorbitor a mai spus de mașină că nu trebuie, dar mașina trebuie, domnule. Trebuie mașină pentru asta, că mai spune că o avem din 80, din 85, din tare și merge. Astea sunt treburi personale, dar interesul de serviciu primăriei și la toată comuna și la județ, când îți chemați, cu ce se ducă? Cu căruța, cu calul sau cu ocazii sau cu ce se ducă? Asta deci vorbe, na, vorba aia, dar fiecare e opțiunea lui care așa. Apropo cu imobilul ăla care e cu asistență socială. Acum o spun, nu îl contrazic domnul Dămoc, că e opțiunea dânsului, trebuie să facă, să putare. Dar mă gândesc la o lecție. Noi nu avem doctor în comună. În culoare că tău nu este. Deci numai doctorul uman de aici pleacă și dincolo o zi, două săptămâni. De unde aducem ginecologi, de unde aducem cardiaci aici, de unde aducem doctor personal, că doar nu e o persoană ca să zic, hai, îl angajez pe domnul Budnaru, că e calificat, că nu e calificat, că e la șantier, merge mână de lucru. Trebuie gândită și treaba asta, domnule. E, da. Altă... Știți ce răspuns v-am dat, domnule, mă, la centru, a spus am renunțat. N-am zis că am renunțat, am spus că momentan, anul acesta, nu se mai pot face lucrări sau demersuri în valoare de cei 6 linii. Dar eu o cheltuială, doamnă. Urmează cine să duci acolo... Să iau legătura cu Consiliul Județean, să vedem exact ce putem face viitor, dar nu puneți problema, ați renunțat. Pentru că nu a zis nimeni, inclusiv în ședința de consiliu de comisie, nu s-a spus am renunțat. Da. Dacă permiteți cum i-a fost amânarea, da, dar acest proiect are un termen limită ca orice proiect, dintre știu, anul 2023. Și tocmai asta e problema. Suma e foarte mare, de momentul noi o luăm și o redistribuim și o ducem către alte investiții. La anul, nu ne mai luăm din nou 600 sau 17. Ați vorbit odată, domnule, dar vă mai băgați și domnul, toate... Domnul
Da, împărțând banii pe din două, eu sunt președinte, nu? Păi da, frumos, da, eu nu dau din indemnizație de astăzi de, de președinte niciun ban. Lăsați-l să vorbească pe domnul Democ. Asta e problema. E un răspuns la ce a precizat doamna primar privind centrul comunitar de la Hodger. Da, domnul. Problema aceasta este, suma e foarte mare, noi o redistribuim către alte investiții și dacă nu se renunță la acest obiectiv, trebuie să ne asigurăm de unde asigurăm că e nevoie de 17 miliarde de lei. Deci asta e suma totală necesară. Și ni s-a spus că vom avea acel sprijin al Consiliului Județean. Nu. Avem majoritate PSD în Consiliul Local. Sper să primim acest sprijin, acest proiect să nu se piardă. Cred că nu-i cazul să pronunțăm termenii PSD, PNL, PSD, nu știu ce, că nu asta a spus doamna și eu am înțeles. Nu s-a renunțat. S-a luat suma de 350.000 de lei, care... Ok, sperăm să fie așa, mulțumesc. Care, din câte am înțeles eu, se duc pentru grădinița Răcătău și să sperăm că se termină obiectivul ăsta. Iar la celălalt obiectiv, care totuși este o investiție mai mare, s-a înțeles că nu s-a renunțat și cred că nu s-a renunțat nici la sportul sediu. Da. Pentru că am văzut acolo că deja bani pentru proiectare. Problema pentru e că n-au plăcut și n-au făcut plățile. Dar nu s-au făcut până acum. Asta a fost situația. Am înțeles, doamna. Și doamna, știi ce vreau să mai spun în Consiliul Local? E o problemă mare cu podul de la Sodian. Deci eu am avut întâlnire cu executantul. Nu are o atitudine tocmai profesională, dar asta e situația cu el. Adică el n-a zis clar, are un an de zile, pentru un an de zile, asta înseamnă că se termină la anul în iulie, el nu vine. Am discutat, am încercat, adică și a zis că vine luni. Adică astăzi, deși luni, mereu luni. L-am sunat astăzi și când l-am sunat zice, azi e luni? Da, e luni. Acum să caut eu de aia să încep. Sperăm și ce să spun, că e o situație că nu prea ai cu ce să-l tragi la răspundere. Că nu există un plan din acea un grafic de execuție. Că dacă ar fi existat un grafic de execuție, automat îl luăm pe grafic. Eu am zis și la penalități și chiar mi-a zis că dacă îi spun de penalități, știa că nu există graficul la dosar și n-am ce să fac. Și a zis că dacă îl iau, el oricum o să vină exact pe sfârșit în ultima lună. Să sperăm, azi l-am sunat, aștept din telefon să vină să continuăm acea lucrare. Da, mulțumim, doamnă primar. În legătură cu rectificarea asta bugetului, nu cred că ar fi cazul să... Aș vrea doar câteva probleme. Într-adevăr, în luna aprilie, parcă dacă nu mă șel, sau martie, au fost o propunere pentru tableti și eu le amintesc că m-am opus ca urmare a faptului că exista atunci o hotărâre de guvern prin care se spunea că toate inspectoratele școlare vor fi dotate cu tablete pentru școlile care au făcut solicitări privind copiii care nu au condiții materiale sau sunt defavorizați ca să aibă asemenea tablete. Ca să cumpere acum tablete și spre sfârșit de an, eu cred că este mai dificil pentru faptul că nu se știe exact care sunt copiii care trebuie în legătura cu școlile și probabil în bugetul viitor, dacă guvernul nu intervine, pentru că doamna ministru învățământului în continuu spune că sunt și vor veni tablete. Așa se spune. Acum să vedem. Maxim o lună, maxim două. Dar situația care ne-a cerut-o atunci, noi aprilie, nu putem martie, să, nu putem să contrazicem... Noi proiectul, cum am zis, pentru obținere de finanțare, achiziționare tablete și noi pe partea noastră, a primăriei. Nu putem să contrazicem guvernul, că nu suntem noi în măsură să facem treaba asta. Și urmează să, dacă nu mai sunt alte probleme privind punctul cu rectificarea bugetului, să supunem la vot rectificarea bugetului local al Comunei Hodzet la data de 16 noiembrie 2020. Cine este pentru? Împotrivă, vă rog. Împotrivă. Avem două voturi împotrivă, da? Da. Abține. Trei abține, da? Cine? Doamna Albeiu, domnul Arvind, domnul Bogu, da? Deci nu este. Da.
Acum trecem la punctul, din câte am înțeles eu, expunerea pentru celelalte puncte de... pentru celelalte puncte la ordinea de zi, pentru celelalte proiecte de hotărâri, a fost făcută de doamna primar cu ocazia punctului 6. Modificarea programului de achiziții. Cine este pentru, sau dacă aveți intervenții privind acest, cu toate că s-a discutat. Da, spuneți, domnul Dămoc, cine mai... Atât vreau să menționez că acest plan de achiziție ar trebui să fie public și în SICAP. Deci, conform legii, el trebuie să fie publicat și pe publicat pe SICAP. Și din aceea când se modifică, se pute și acolo o modificare. Da. El nu a fost urcat niciodată. Mulțumesc. N-a fost făcut public planul de achiziție pe site-ul SICAP. Mă refer să fie urcat pe SICAP, da? Pe site-ul de... Domnul secretar, am lăsat și vă să ținu cont. Alte probleme la punctul ăsta, supunem spre aprobare, cine este pentru? Împotrivă. Împotrivă, hotărâți-vă care e. Cine? N-avem. Abțineri. Avem 3 abțineri, da? Deci sunt 12. Doamna Avril, n-am văzut votul dumneavoastră. S-abține și doamnă. 4 abține, da? Și avem 11 voturi pentru. Da. Trecem la punctul 8. Proiectul de hotărâre privind alocarea sumei de 15.000 de lei pomul de iarnă, cadouri de Moș Crăciun. Probleme, dacă cineva are de intervenit pe marginea acestui proiect de hotărâre? O sigură întrebare am vrut. Ar vrea chiar să vă întreb. În anii trecuți a fost acuzat domnul, a fost primar Țucanu, cu o problemă de banii ăștia, din pomul de Crăciun. E o problemă cu asta ca să știu să votez eu, dacă nu-s mați. De ce a fost acuzat că nu știu? A fost acuzat în instanță, i s-au imputat că a luat bani și a dat... Bine, cred că ați primit răspuns în următorii în ultimii 4 ani. De pomul de Crăciun... Nu mai există, domnule. Eu... Nu a fost prins în buget de la început și acolo a fost problemă. Nu, n-a fost hotărât de Consiliul Local. Sau nu a fost hotărât de Consiliul Local. Dar nu, fost în instanță. Și-a fost în instanță ceva? Da, este. Nu, nu. Prin ce altele, da, era așa. Da, este. Da, pentru că au zis că dacă ar fi fost hotărâre de Consiliul Local, nu e altfel, dar nu este hotărâre de Consiliul Local. Noi am avut și anul trecut hotărârea Consiliului Local și acum 2 ani și nu. Vă, Curte de Conturi, n-am auzit să fac obiecțiuni. Deci, dumneavoastră, nu votați cum credeți. Garanția este că dacă hotărârea... V-am întrebat dacă e legal sau nu. Atâta timp ce tare e. Vă gândiți la copii și atunci vă hotărâți, să ridicați mâna sau nu. O întrebare, dacă permiteți și eu. Poftiți. Având în vedere că școlile s-au mutat în online perioada și cel mai probabil până de sărbători exact, se vor mai deschide. Care va fi procedura? Presupun că procedura o să fie, noi le dăm ca la anii trecuți la domnii director. Domnii director dau la diriginți sau învățători. Și dânsii cum trimit și acum știți cum? Cine nu are tabletă, trimit fișe de lucru la elevi acasă. Presupun că aceeași procedură o să fie. Da, o să merge din parte în parte. Cred că aceasta este. Noi acum toate pachetele le-am dat întotdeauna domnilor directori, nu noi le-am distribuit. Da, da. În funcție și din contextul de la acea dată, că nu putem să știm. Da. Mi-amintesc acum ce vrea să spună domnul Bobo, că atunci nu știa cine se împartă, că veni să șâmbă încă cineva care să fie Moș Crăciun. Da, acum a dispărut asta. Erau vreo 3 Moș Crăciun. Erau vreo 3 Moș Crăciun, da. Nu mai sunt așa de probleme. Puteți vota. Deci cine este pentru proiectul de hotărâre privind acordarea sumei de 15.000 de lei la pomul de iarnă? Unanimitate. Bă, nu este cineva împotrivă? Abține? Nu. E bine la cameră. Proiectul de hotărâre privind achiziționarea unui autoturism. Nou. Pentru deservirea instituției administrației publice locale. La noi în comisie s-a pus problema că trebuia să achiziționăm una ca să nu consumi, să nu polueze și așa mai departe. Deocamdată, bine, a fost o propunere. Nu,
suma, dacă asta atâta s-a găsit pentru o mașină românească, producător românesc, consider că este bine că produse românești. Dar nu asta. Cine vrea să intervină pe marginea acestui proiect, de ce s-a discutat? În oportunitatea din partea unor consilieri. Rămâne registrat. Când am hotărât să inițiem aceste proiecte de hotărâre, să știți că am vorbit cu inspectorii de la domnul inspector la Curtea de Conturi, că am zis să fie totul din punct de vedere al documentelor în regulă, dacă este problemă. Deci am întrebat, ca să știți, domnii consilieri care urmează să votați, că am întrebat inclusiv inspector de la Curtea de Conturi. Deci n-am decis așa și am zis ne-ar plăcut ca înainte. Sunt probleme? Cineva? Cine este pentru, să punem la vot, proiectul de hotărâre cu achiziționarea unui autoturism? Da. Împotrivă. Împotrivă. Abține. 4 abține. 4 abține, da. Deci proiectul a fost adoptat cu 11 voturi pentru. Numărul 10. 10. Acea auto specială. Asta e cu avizul de la SNS. Da, da, curat cu tot. S-a discutat și pe marginea acestui proiect de hotărâre, dacă mai sunt intervenții, dacă nu, supunem la vot proiectul de hotărâre privind achiziționarea unei auto speciale. Cine este pentru, vă rog frumos? Împotriva? Abțineri, vă rog. 1, 2, 3, 4, 5 abțineri, da? Proiectele de la ordine de zi au fost epuizate. Nu știu dacă ar mai fi ceva de discutat. Era vorba de propunerea lui Târgu și interpelări, nu sunt că s-au apărat ordine de zi. Lăsați, așa prea multe răspunsuri, lăsați-mi și mie timp să intru în aproape toate documentele primăriei și după aceea, eu zic că de la ședința viitoare, așa, oricum s-a aprobat ordinea de zi, aș, o să pot să răspund. În cazul ăsta, doamna primar, aș avea rugămintea ca ședința următoare. Dacă nu va fi cumva ședința ordinară, vorbesc, da, de, care va fi în luna decembrie, pentru că este și sfârșit de an, dumneavoastră să veniți să prezentați Consiliul Local toate proiectele începute, sunt derulare de către domnul, de către fostul primar și fostii primar, pentru că sunt o parte din mine, și în mare așa cam pe ce proiecte vă veți axa în viitor. În mare am spus că pot să intervină și unele și altele care acum, să zicem, cum a fost formul pe mediu cu modernizarea rețelei electrice și așa mai departe, ca domnii consilieri să fie pregătiți. Și o situație mai la zi privind rețeaua, extinderea rețelei electrice, pentru care au fost atâtea discuții în luna septembrie, dacă nu mă înșel. August, în luna august, pentru că eu atunci am înțeles de ce unii atâta să, și chiar din funcționare, i-am rămas surprins, se opuneau așa de mult la acest proiect. Acum, domnul Costică, vreau trebuie să știți foarte bine că proiectul ăsta a fost aprobat și de dumneavoastră, pentru că, și de regulă, toate proiectele au fost aprobate de dumneavoastră, că, cu excepția mandatului ăsta, ați făcut parte tot timpul din cei care erau la condiție, nu din opoziție. Eu sunt sindicția de conștiință, da. Nu partidul domnului. Eu am înțeles mai de mine, dar nici nu am pus problema altfel. Nu, că am zis așa s-a întâmplat. Și cu aceasta, declar închise lucrările ședinței de astăzi. Vă urez succes în continuare, din toate inima. Și sper să colaborăm foarte, foarte bine grupurile noastre, că două grupuri, atât. La ședințele comisiilor de specialitate, pe cât posibil, dacă este cazul, puteți participa și dumneavoastră. Poate să vrem și noi să participăm la ședințele comisiilor dumneavoastră, numai că rog pe domnul primar, doamna primar și domnul secretar să aibă în vedere faptul că situația în care suntem privind pandemia asta, s-ar putea întâmpla ca unii consilieri să nu poată participa la anumite ședințe,
privind o anumită stare de sănătate care nu îi va putea permite, dar nu înseamnă că neapărat ar trebui să fie în spital sau ar trebui să stea izolat pentru nu știu ce boală periculoasă. Deci trebuie găsit o soluție să poată, cum parlamentarii votează online, trebuie să găsim și noi o soluție, dumneavoastră... Da, domnul secretar, deja am discutat. Vă referiți la ședințele comisiilor? La ședințele comisiilor... Aia e treaba noastră. Aia e treaba noastră, am discutat-o în comisie. Pe cealaltă, chiar am în vedere la următoarea ședință să modificăm și regulamentul de organizare și funcționare, care să-l aducem la zi cu modificările și cu modul de a vota raportat atât la legile care reglementează starea de alertă și starea de urgență, și să găsim o soluție fiabilă ca să reușim să votăm și... Ca să reușim să participe și la, și, la și la această oră avem hotărâre prin care putem să... Da. Dar trebuie să găsim și suportul tehnic, totuși, care... Păi, asta nu e așa de dificil, domnul secretar. Da. Nu este așa de dificil, că fiecare are acum un telefon cât de cât mai bunișor. Majoritatea au calculatoare acasă, din câte știu eu, calculatoare, laptop și așa mai departe. Dar... Rămâne, să dea Dumnezeu, să fim sănătoși toți, să fim sănătoși toți, să putem participa la ședințe. Dar da. Dacă va fi o imposibilitate. Mulțumim pentru participare și să ne găsim sănătoși la ședința următoare.